Hello, dear darling, și bine ați revenit la un nou episod din Miercuri la Metro. Ei bine, astăzi am pregătit o surpriză pentru voi, așa că haideți să nu mai pierdem timpul și să începem. Ei bine, în cazul în care nu știți ce este Miercuri la Metro, aveți toate detaliile în descrierea de mai jos. Și de ce avem acest titlu? Ei bine, pentru că o să vă fac un mic side story. Când am fost la Metro și am cumpărat mai multe produse, fata de la Metro a decis să-mi dea niște produse, două produse, gratuit, deși eu voiam să le plătesc. Dar mi s-a părut un gest super drăguț, cred că pentru prima oară în istoria Miercuri la Metro chiar am primit ceva gratuit de la Metro. Dar nu este vorba despre asta, pentru că oricum voiam să le cumpăr, deci nu va influența acest episod, dar mi s-a părut un gest super drăguț și demn de menționat. Așa că să trecem la produsele de astăzi și avem alte chestii pe care vreau să vă menționez. Am rebăgat niște rujuri în acest episod care au mai fost în episodul 2, tot din sezonul 2 dacă nu mă înșel, pentru că sunt singurele pertinente din tot ceea ce am eu, din punct de vedere al mirosului și al aplicării. Și este vorba despre Le Chocolat de la L'Oréal. Din câte știți, le-am mai prezentat odată, le voi mai prezenta odată, nu o să pun foarte mare accent pe ele pentru că deja știți despre ele, dar important este să facem o comparație cu celelalte. Acestea sunt 69 de lei, iar celelalte sunt acestea. Miss Doozy la 8 lei, nu mai mult, nu mai puțin de 8 lei. Mi se par super drăguțe. Dar haideți să trecem la punctele noastre și să vedem ce se întâmplă cu fiecare. Așa că, punctul 1, ambalaj. Ei bine, din punct de vedere al ambalajului, cel de la L'Oréal are un plastic mătuid. V-am mai spus despre chestia asta. În schimb, celelalte vin așa, într-o cutiuță și arată înghețat. Oh my god! Uite cât sunt de cute! La cel de la ciocolat avem o gaură în mijloc. Wow, mai arată odată chestia aia la cameră. De ce? Dacă eram hamster, mă excitam destul de tare. Băi, nu ești sănătos. Dar pe bune că așa arată. Dar, stai puțin, că avem tot așa o găurică în mijloc la celălalt de la Miss Doozy. Numai că asta arată un pic mai diferit, uite, vezi? E altfel forma, fiind și mai mică pensulița. Ca fiecare găurică de hamsteriță, toate diferă. Știi cum e, ca în viață. Unele sunt mai late, unele sunt mai lungi. Eu cred că poți să stai jos. Deci, la final, din punct de vedere al ambalajului, cred că știm cu toții pe bune. E mult prea cute. Nu are cum să nu câștige chestia asta. E foarte drăguță. Punctul 2. Valabilitate. Cel de la Le Chocolat are 2 ani valabilitate, iar celălalt de la Miss Doozy, Tints Dear Darling Lip Gloss, are 6 luni de la deschidere. Ceea ce mi se pare ok, real. Punctul 3. Gramaj. Cel de la L'Oréal are într-adevăr unitatea de măsură corectă, având 7,6 ml, iar celălalt are 7 grame. Aici câștigă L'Oréal. Punctul 4 și un punct extrem de important pentru noi, e bine, ingredientele. Din punct de vedere al ingredientelor, din câte știți, L'Oréal este safe, este ok, nu se întâmplă nimic dubios, în afară de parfum, pentru că n-am miroase a ciocolată, logic. Dar să vedem despre acesta. Și 1, 2, 3, câte ingrediente proaste poate să aibă? 3? 0! Serios? Da? E bun? Este foarte ok. N-are niciun ingredient în afară de parfum, evident. Cu niciun fel de risc. Este super ok. Deci este pentru prima oară când dau de un ruj atât de ieftin, care să fie ok. Deci te văd cum ții înghețata aia de plastic la cameră și tot îmi imaginez că ai să muși din ea și îți mai sară o bucată de zile. Nu, trebuia să fac asta, goddamn. Unde eram? 5? 5, acolo. Punctul 5. Ca dovadă, nici Flavia nu știe câteodată unde sunt punctele. M-am încurcat un pic, ce vrei? După atâtea episoade, mă mai încurc și eu. După atâtea episoade, mă mai încurc și eu. Ce? Încurc? Swatch! Ei bine, la Swatch vom folosi... Nu. Arăt ca pensulele alea de le prezentat mai devreme. Vlad nu este bărbierit, așa că nu-l vom arăta la cameră. Deci dacă stau Dar... pe verticală, da. arăt exact ca pensulele de ruj. Îți vom folosi mâna atunci, nicio problemă. Nu, trebuie pe bot. Pe boticul meu? Pe boticul tău. Bine. Vom face swatch pe boticul meu cu cele 4 nuanțe. Vom începe cu cel de la Le Chocolat în nuanța aceasta maro. Am pus cam mult, dar doamne cât devine miroase. Ok, am depășit puțin, dar e ok. Trecem și la această nuanță roșu mega intens. Arată ca și cum aș avea două buze diferite, dar, mă rog, mergem mai departe și acum trecem la acestea. S-a transferat și la de sus,
Doamne, s-a miroase tetene. Este genial. Și celălalt, și ăsta, ciocolata. Și acum să le lăsăm să se usuce. Dar oricum arată foarte bine, sunt foarte pigmentate. Nu pot să-mi lipesc buzele între ele, că o se va transfera, dar după ce se vor usca, serios, arată foarte bine amândouă. Acum trebuie să aștept să se usuce. Ok, s-au uscat ambele și acum să vedem. Asta nu se duce. Asta e încă sticky și încă se duce. Deci ar fi trebuit să las un pic mai mult să se usuce față de celălalt. Hai să vedem testul cu șervețelul. Ok. Știm că cel de sus se ia mai mult decât cel de jos. Se usucă mult mai repede de celălalt. Mai așteptăm puțin. Da. Ăsta de sus se lipește față de ăsta care nu se lipește. Adică față de... Cred că știm care dintre cele două va câștiga această competiție. Bă. Acum hai să vedem care dintre cele două se șterge mai repede. Și începem... Aha. Ok. Niciunul? Mai degrabă se șterge cel de jos. Ok. Mai repede decât cel de sus, care rezistă mai mult. Dar în același timp se întâmplă asta, deci da, prefer să vi se șteargă mai repede decât să îmi se lipească toată viața din mine. Și by the way, se șterge cu apă micelară. Să ne înțelegem. Eu am folosit apă micelară pe aceste șervețele, niciun ca șervețel, pur și simplu. Deci da, cred că avem un câștigător. Ei bine, pe care dintre cele două vi le recomand. Deja știți despre acesta, vi l-am mai recomandat într-un episod trecut în comparație cu alte produse. În schimb, în acest episod, înghețata câștigă! Nu pot să cred! Este genial produsul ăsta, chiar vi-l recomand. Eu l-am purtat. Evident, se întâmplă aceeași chestie după o perioadă de timp, să vi se usuce buzele și să se mai sfărâmițeze ușor pe la colțuri și prin interiorul buzei, dar asta se întâmplă cam cu majoritatea rujurilor mate rezistente la transfer. E o chestie pe care ne o asumăm în momentul în care ne punem acest tip de ruj. Oricum ar fi, 8 lei pentru chestia asta este, oh my god, este cel mai drăguț lucru pe care l-am văzut ca și ruj. Extrem de ieftin din punctul meu de vedere. Deci, it's a big yes. Așa că fugiți și cumpărați-le, că nu sunt foarte multe. Eu ultima oară am prins câteva. Și by the way, un alt plus în această ediție, dacă ați stat cu mine până acum, o să vă explic că eu am comandat, fără să-mi dau seama, am comandat cu ceva luni de pe AliExpress, această chestiune, care este de fapt și de drept un tint, e o chestie mult mai lichidă, care semi-pătează buzele așa ca la asiatice, un pic roșuleț acolo și este fix aceeași chestiune. Arată exact la fel și dacă nu mă înșel și pe AliExpress am dat undeva la 6 sau 7 lei pe el, deci este extrem de rentabil să ți-l iei direct de la metrou decât să aștepți 2 luni, cum am așteptat eu să primesc această chestiune pentru doar 1 euro sau 2 lei mai puțin, deci na. Dar înghețată. Ei bine, acesta a fost episodul de astăzi. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like și de asemenea, dacă sunteți pentru prima oară pe canalul meu, nu uitați să dați subscribe și de asemenea să apăsați pe acel clopoțel de lângă butonul de subscribe pentru a fi primii care află când voi posta data viitoare. De ce chinui piticul? Dăm piticul. Nu, că e rochie neagră. Dăm piticul, nu mă interesează, iubirea este nemărginită, dragostea mea. Da. Toarce. Oh my god, she's so cute. Și de asemenea mă puteți găsi și pe Instagram și pe Facebook. Și nu uitați, dragii mei, până data viitoare, always love Mica.